And when everything is upside down, when you're yelling but you make no sound, life is gonna spin you round. Whoa, and get a little bit stranger. When everything is upside down, a tremor in the underground, the nights are gonna take this town. Whoa, and get a little bit stranger, stranger. Push the kinetics, a troubled spirit breaking through, a bitter debt to repay now. But don't you dread it, a friend would never lie to you, helping you get through the pain now. And when everything is upside down, when you're yelling but you make no sound, life is gonna spin you round. Whoa, and get a little bit stranger. When everything is upside down, a tremor in the underground, the nights are gonna take this town. Whoa, and get a little bit stranger, stranger. Lost in the space set behind, hold out a hand in your mind, don't have to face it alone. It's in the spaces behind, never watching you. It's in your sight when you're blind. And when everything is upside down, when you're yelling but you make no sound, life is gonna spin you round. Whoa, get a little bit stranger. When everything is upside down, a tremor in the underground, the nights are gonna take this town. Whoa, get a little bit stranger, stranger. Lost in the space set behind, hold out a hand in your mind, don't have to face it alone. Lost in the space set behind, hold out a hand in your mind, don't have to face it alone. Salutare băieții, imediat avem o mică tehnicalitate, revin imediat. Two fates intertwined, sorrow and memories, rooted, realigned, no cold comfort here for me. A meaning, a feeling, reason to be, a sickness in all the secrecy. Every cycle, same old ending. Give all that I have. And if I
I see at the fall. A taste of emotion, forbidden sea. The sting of the flavor, bitter sweet. Ooh, it always ends the same way. And if I don't have a heart, then what is broken? Bonds of time became apart. Frate, ce să învârte muzica asta când... Fuck, man. Să vezi ce faceți, băieții? Sper așa, dacă nu explodez. Eduard, ce faci, frate? Mulțumesc pentru promovare acolo. Dami, ia uite, au venit mafia grea de pe timpuri. Dami și Eduard, ce faceți, băieții? Mă bucur să vă văd aici pe chat. Nu v-am mai văzut de ceva timp. Moare, dacă v-am mai văzut. Hai că v-am văzut, dacă e. Hai să dau muzica mai secă. Deci nu v-am mai văzut de mult, mă bucur să vă văd. Ce mai faceți voi? Care mai este viața voastră la țară? Așa, băieții. Uite, foarte bine, mă bucur că sunteți bine. Alex Bâldan. Nu am nevoie de moderatori. Băieții sunt mai vechi aici pe canal. Sunt de ani de zile dau moderator. Nu am nevoie de moderare deocamdată. Suntem puțin pe live și nu e prea nevoie de moderare. La ce să... Așa să fim cu toții, cu albastru, care este rost? De acum e foarte bine. Uite, ne jucăm niște ouă aici. Trebuie să dau și eu drumul la joc. Am întârziat un pic aici cu... Vreau să dau drumul la live cu o oră, dar mi-am reinstalat ceva pe aici pe calculator și... A durat ceva. Hai că a durat dacă e 2 ore. De la 9 mă chinui să mor dacă nu... Băi, nene! Hai de mama mea. Alca Bobocel, salutări tuturor. Care mai sunteți pe live aici? Și pe care nu l-am salutat. Ai? Zi, băi, nene! Vali! Monica! Oh, iată că Vali e de pe timpuri. Știe care treaba cu Monica? Nu, dai. Hei, hei, Monica! Hei, pare, Monica! Vreți să vedeți să-l vedeți pe Pewdie? Imediat se rezolvă. Ia să intrăm noi pe acest riel, mă, minunat. Acest minunat, o cădere într-o apă. Ia fiți atenți. Despacito. Pensándolo. Pensándolo. Bam bam. $200 de euro. De la 200 în sus e Monica. Și de la 500 e Ștefan Remag. Dintr-un live 1000 mi intră pe card. Ca să fie 1000. Dacă intră 1000, cântă că intră 1000 pe card dintr-un live. Dacă nu, ce dracu.
Ia uite, vrei să donezi 1000 aici? Ia uite. Custom. 1000, ca să vadă 1000 iau. 1000 iau. Nice stream. Că sunt pe lights și că sunt apucat. Îmi mai fac o linie, papilii să trag. E bala mucoaie, sunt nebun la cap. Te roade că fac bani și mă duc să-i spar. Ia uite. Dintr-un live 1000 îmi trebuie card. 1000 trebuie să fie. Mă știi să remag. Foame. La tine ai grijă că drag. 1000! Că baba că Păi dacă nu e 1000, nu are cum să cânte că intră 1000, înțelegi? El cântă, Ștefan, eu, pe persoană fizică, că intră 1000, dacă intră 1000. Dacă nu intră 1000, are the fuck. What you gonna do? Băine. Hai că intră 1000 dacă e până la 2040. Așa, băieții. Oh! Stai așa că e blocată imaginea și așa. Kill Rog. Ce faceți, băieți? Nu cred! Băieții, nu cred aici. Nu cred! Ce mai ceți, băieții? De ce ți-ai dat barba jos? Băi, m-a prins unii pe stradă să moară dacă nu m-a... Mi-a dat barba jos cu japca, ești nebun. Cu forța! Ați dat dracu jos barba aia. Mi-a dat barba jos. 1000! Îmi intră pe caz, jap! Mihai Nicolae, ce faci, frate? Cosmin Gaming, Mihai Nicolae. Dami, Edward, Vali, The Foreman, Andrew. Oh my god, Morpheus. Morpheus. Hello, I'm Morpheus. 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 Barba era forță. Fuck, man. Fuck gonna do, man. Era, hai că era forța dacă era. Uite, vine, mă bag la un cod. Vrei să mănânci cod? Băi, am fost azi la piață, fii atent. Am cumpărat niște pește azi de la magazin. Am luat niște de-asta, niște șalou. Șalou de Nil, băi, să știți că e foarte bun. Am mâncat mai multe macro, nu. Șalou ăsta chiar e bun. Da, așa, odată când se poftă. Și am văzut și cod. Avea cod, frate. De la te bagi pe cod, Mihai? De la de mâncat? Este? Cod. Mănânci un pește acum cu usturoi cu măligă să moare tanțetile. Cod a fume până mă ia somn. Te ia somnă direct. Băi, am fost pe baltă. Am prins un somn de 3 ore. Marian contra! Alo! Băi, nene! Băi, Mariane! Când eram mic, eu cu fratele mergeam la... Noi mergeam la țară. Până am avut eu 14 ani și Marian, fratele meu, 13 ani, noi mergeam la țară în fiecare 3 luni de vară. La țară eram. La Mamaie, la Moldova. Băi, și eram teroare. Băi, da, mă uit la generația asta. Noi, părinții care mai avem copii acum de între 10 și 15 ani, avem impresia că sunt obraznici. Nu e, fratele meu. Generația noastră eram terori. Eu recunosc că eram mai rău ca ei. Deci generația asta ce are? Că au arfe pe ei și să înjură aiurea între ei și că stă prea mult pe calculatoare, în rest atât. Deci pac, vorbă, aiurea și calculator, atât rău au. N-au nimic. Băi, noi eram terori. Să moare dacă nu făceam numai drăci și ne jucam periculos. Săream de pe clădiri. Era o clădire de 4 etaje și era cam 1,5 metru între două clădiri și eu săream de pe una pe alta. Puteam să cad dracu de acolo. Și multe alte de-astea nenorociri pe șantiere, pe dezastre. Și o enervam pe mamaie la maxim, frate. Și striga la fratele meu: măi, Mariane, măi! Dacă nu o dispera pe mamaie. Așa zic eu: Marian, ce faci? Așa că noi suntem mai terori, mult mai terori ca generația asta. Lasă-mă că sunt foarte cuminți. Ce? Că stă pe calculatoare? Ce? Că stare în gură și să... N-are nimic. Mai bine să dea din gură și să fie cuminți. Ia să vedem, băieții. Cum să face o oră așa? Ia să vedem ce avem noi de aici de făcut. Hai că am intrat, dar nici nu am citit ce am de făcut. Deci 8 Soul Rescue. Mamă, ăsta îmi place cel mai maxim. Te plimbi și salvezi 8 fraieri. Nu, mă, mică?
E cel mai frumos ăsta. Zic că nu. Să salvezi 8 suflete aici. Doar dai click pe ăștia, nu te bați cu nimeni. Așa. Așa, băieții. Se joacă de ea. La calculator celălalt tot. Wow, se joacă și ea. Bă, cât sunt înăuntru aici, ești nebă? Da, o dați cu mine stan și tot îl iau. A, nu mai iau, hai să vă bat. O dracu. Aș, băi, mă încurc la vedere acest microfon! Dă draci în el! Ui, parcă n-am poziția aici, Lișa. Sunt pe lângă. De Diablo 4 mai știi ceva? Nu, dar abia aștept să iasă, dar nici nu m-am agitat să caut știri, pentru că știu că au spus și ei. Ei n-au făcut decât versiunea aia demo, de la început acolo, startul. N-au făcut nimic, fratele meu, pentru jocul ăla. Nici prima zonă, nici nimic. Lejer 2, 3, 4 ani dacă înainte. Ca să-l scoate. N-au niciun stres. Shurel Laurent. Shurel Laurent, mami. Știi cum zic ăștia? Shurel Laurent. Ha? Fabi YouTube, salut fratele meu. De la Dumnezeu. Ce faci? Bă, dar mult HP au ăștia șobolani ăștia. Băi, nene. Băi, ce faceți, băi? Așa e, frumos, foarte frumos, bravo. Chiar îmi place. Bă, bun. Sunt abonat la tine încă din 2018. Poți să verifici. Nici eu nu mai știu exact. Porținii Fabi. Așa, băieții. Băi, am luat adoanele astea. Am luat un adon pentru Rari din Vision, baby. Știi că ți-am zis să le iei și tu? Mamă, cât de șmecher este. Unde faci și la Pandaren și la Uldum, îți arată info pe hartă ca la Balamuc. Exact, unde-s chesturile, unde mai mișto ca alea pe care le aveam deja.
O, ce-mi place. E mai bine. E mai bine. Mai forțini. Info. Dacă mi se strică căștile, te atunci că trebuie să-mi cumperi altele. Corect! Să moare tantetele. Hello, Dark Demon. Ce mai zici? Totul bine? Totul pe forținii, pe blanau. Să moare dacă nu. Tu ce faci, șobolane? Te dai la urs fără băț. Asalt. Ia uite-l și pe ăsta. Băi, nene. Terminați-vă. Că vă leașin. 6 captive Pandaren slain. Freed. Ok. Wow. Wow. Unde e Barba și Green Gang? Green Gang nu mai este. Nu mai avem timp de Green Gang. Așa că am căzut de comun acord că nu mai facem nimic cu gang-ul. Toți băieții. Ia veniți voi încoace, că văd că vreți bătaie toți. Toți grămada așa. Gata, v-am liniștit. Uite, voi vedeți că sunt cu Demon Hunter și vă leași. Hot dracu. Asta ce-mi trebuie? Oh, hai că pot să-l deschid. Oh, genial. Oh. Băi, cât de șmecheri adonul ăsta. Pandaren Fried. Unde sunt erau ăștia? Da, așa. Erau... Unde era ăla? Fuck, man, nu mai țin minte unde era. Mai în față, cred. A, uite acolo, gata, mi-am adus aminte. Băi, ce memorie de elefant am să moară dacă nu. Oh, salut Vlazat, ce faci, fratelii meu? A, nu e, nu aveam aici. A, aveam alt quest. Băi, dar mai sunt mult în combat, pe bune? 6 captive Pandaren Fried. Cuștile astea. Ah, cuștile, am înțeles. Live cu Fortnite, deocamdată nu.
boosting. Am și rari domăr. Păi de ce nu spui așa, fratele meu? Haide. Now is the time for heroism, my friend. Show them why your name echoes throughout history. You have my attention. Băi, de 2 ore instalez la calculatorul ăsta să moară dacă nu... Am pierdut 2 ore instalând. Holy fucking shit. Ah, uite unde erau șobolanii ăștia. Stă înăuntru aici, toți? Aha, aici erați șobolanilor care stați. Așa, băieții! Alexandru 1910, Papailes, frate, de ce nu mai faci Fortnite? Ok. Băi, pentru că mi s-a pus pata pe acest joc și mă joc până fac spune la gură. Skiller, salut Skiller, ce faci? Haide, băieții, unde? Așteptăm respawnarea.
Pepe Gabriel, salut! Se joacă Monk. Monkul este acum cel mai... Mihu. Monkul e cel mai bun healer în PvP, în arene. Și în raiduri tot la fel, e foarte bun Monk. Uite, de aia joacă Monk. Are și celălalt, mai are Paladin healer, Druid healer, Priest healer, dar are și Monk. E foarte șmecher Monk. Se joacă lumea Monk. Și PvP nu există fără Monk healer. Monkul e healerul din PvP, cel mai bun. Hai că am uitat că mi-a făcut portal aici. Ne-au făcut portal aici ca să mergem mai ușor frumos. Fratele Eddie, ce joc este World of Warcraft? Băi, am intrat acolo și era un pandaren acolo, în cușcă. Dar pe afară n-am mai văzut. A, uite pe aici unul. Oh, uite, vorbeam de lup și lupul la ușă. Uite, mai e unul acolo, care îl pândește ăsta, șocolanul ăsta. Ui, ții bătai, tobolane, te dai la urți fără băți. Marș treacu de aici. L-ai ținut pe ăsta în cușcă. Băi, cine simțit ești dacă nu bătai ce ți-ai luat? Porcule care ești. Ai văzut, băieți, îl ținea pe la în cușcă acolo. Băi, nebunilor. Dacă te salvez eu acum, pandarenul meu, vino coace. Te ține la în cușcă, obligat, forțat. Marș dracu de aici. Că ți-o iei de șobolan infeccești. Ia, unde mai sunt? Mai trebuie să salvezi doi pandareni ținuți în cuști. Obligat, forțat. Fii atent, dacă nu... Îi ține ăștia obligat, forțat. Dar trebuie să stau tot acolo, că spawnează repede. O să stau acolo. Monk am jucat până la level 90 eu personal și îmi place foarte mult, e foarte bun. Dar acum în Battle for Azeroth știu că Monkul este... Chiar aseară m-am uitat la arena. Vedeți că este arena live în fiecare seară, transmis pe canalul World of Warcraft oficial. Este campionatul de arene. Mai e un pic și vine finala. Și m-am uitat aseară și Monkul e healerul care se joacă în arene. Nu ai cum fără Monk. Mamă, i-a rupt aseară cu Warlock-ul. Un Warlock a avut o echipă Enigma. A avut un Warlock de ăsta, Demonology. Mamă, și când intra ăla cum Chaos Bolt ăla, când moare dacă nu one shot le dădea. N-a avut ce să le facă. Alrighty, buddy. Când intra boltul la Warlock s-a terminat șmecheria, gata, one shot. I-a rupt cu Warlock. Așa, băieții. Încă 3 rari. Băi, unde sunteți rarii mei frumoși? We shall never heal. Ia vedem. Ia vedem că e aici un pet șmecher, cică. Băi, nene, tu știi că am cea mai tare combinație de peturi din joc. Marș dracu de aici. Vrei să vedeți cum îl bat pe șobolanul ăsta? Băi, nebunule care ești. Ia. Băi, șobolane infecare. Și fii atent. Stai așa că nu mai știu care era combinația. Asta. Ia fii atent ce bătaie și ia șobolanul ăsta. Fii atent acum. Dodge, a dat dodge la abilitate. Băi, mi-a dat dodge.
Mi-a dat doji la abilitate. Ce nesimțit. Trebuie să aștept acum. Mai rezist eu pe mama. Dau forfeit. Și mai încercăm o dată. Mi-a dat doji fratele meu. Bine, unule. Trebuie să-mi intre abilitatea aia, că altfel. Ia, hai să vedem. Hai să mai încercăm. Sper să nu dea încă o dată. Că... Dar îl urmăresc. Dacă da, aia aștept. Ia. Ce a dat? Dă. Hai. Iarăși de aia! Bui cu de nesimțit ești. Hai că scoatem petul ăsta, stai cu minte. Uite frate cum își dă la fixă la băi nene. Băi mă lași. Ia uite, iarăși dă shield-ul. Du-te de aici, dă ciobolan, își dă shield-ul exact când zici că știe ce vreau să fac. Fii atent că îl fac acum, fii atent. O să încep altfel rotația. Încep cu asta. Mai dau unul de asta. Ca cu el își dă shield-ul, fii atent, șobolan. Infect. Ia uite-l. Aha, te-am prins. Du-te de aici, că te fac acum. Șobolane care ești. No, mai eu. Gata, îți intră acum. Gata. La revedere. Te-am făcut acum, fraiere. Care ești? Aha. Ia să te vedem acum. La revedere. A, uite, are shield-ul ăla, fiți-ar shield-ul să-ți fie de șobolan ce ești. Aha, mori, ce faci? E periculos asta. Ia uite, își dă shield-ul ăsta tot timpul, n-am ce să fac. E mai șucar ăsta, dar restul peturilor îi fac varză. Restul masterilor de pe aici, de pe... Aaa, the fuck you gonna do, man? Ăștia-i the fuck, man. Hai că am văzut un rar, am nevoie de 3 rari. Let's go. Uite, asta e. Vino jos. A, nu l-am luat? Nu l-am luat. E sus pe munte. Uite-l, ăsta e. Hai că era să cadă aici dacă e.
încă 2 rari. Cât am de astea? 12.000. Oh my god! God damn it! Salut, Carlos! Toate piesele sunt de la Miracle of Sound. PvP, salut Orgie, Pelicanu. Deocamdată nu joc PvP, numai PvE. Raiduri mitice, Visions, chestia asta. Dă-l pe cui de aici. Pui șobolone, dacă ești. Bărbat care ești, bărbat ce ești. Încă unul, let's go! Tu ce vrei, șobolane? Da, își dă și heal Demon Hunter-ul. Din damage. Are leech, are... Când dai damage, dai și heal. Iată încă un rar Acilișa pe el. Pe el, nene. Gata. Ce zici, baby, acolo? Cu gilda sau cu... De cât? Și merge treaba? Merge? Bravo.
Oh, bradere, cafea la ora asta nu e. Nu e cafea, mi-am pus suc în cană cu lămâie. Mi-am pus un pic de lămâie și cu Pepsi. Că e mai mișto cu lămâie un pic. Dar dacă... Oh my god, mi-a zis să mor, am ieșit la fotbal cu băieții. Câteodată beau și cafea la ora asta. De exemplu, dacă nu am băut un energizant mai devreme. Dacă nu beam energizantul, beam și cafea la ora asta. Că oricum vreau să fac un live mai lung. Adică vreau să fac un live mai lung. Vreau să mă joc mai mult. Și atâta timp cât mă joc, țin și live-ul. Vreau să mă joc mai mult. Am de făcut Visions, am de făcut mai multe. Vreau să încerc. Am făcut 3 măști cu ăsta și vreau să încerc cu 4. How does today find you? 12.000 mi-a dat. Boboloș! Mi-a dat 12.000 la Pandarin aici. I have many wares. Farewell, friend of the Grummles. Cred că am făcut la Oldum ieri. Există Pepsi Twist, dar are zahăr. Și eu beau Pepsi Max fără zahăr cu lămâie. Nu zic că e mai bun, că și ăsta e... Îndulcitoria nu sunt așa bun, dar mai bine decât zahăr. Mă îngraș de la zahăr. Înainte beam Coca-Cola. Am avut o perioadă, am băut 2 ani de zile Coca-Cola zi de zi. Câte 2 litri. Beam ca turbat. Și după ce n-am mai băut, am slăbit 5 kg. Deci 5 kg grăsime era numai la zahărul din cola. Ce e? Ăsta e primul. Aici ce? A. Înainte de ale. Ce este? Și fără linie, să șteargă liniuța. Păi să șteargă liniuța. Biologie. Accepts the new or die out in the old. Ruthless, my justice and truth. Planting the seeds Aici nu e bine. of my cities of gold. Misterioasă. Are mult. Misterioasă. Tot trebuie mult. Haide, vrei să scrii misterioasă acolo. Să ștergi o liniuță la ale, da, fără liniuță. Ai liniuță acolo. Te știți că știam eu. Ai pus o liniuță după le. Și mai la misterioasă de asta. Ce vrei să-mi auzi de asta? Și? Nu contează, nu contează. Păi poate ai și la biologie. Trebuie să le pui pe toate luni. Nu contează ce e. Uite. Haide, pentru mai multe materii probabil, nu știu. Hai, du-te.
€13 este pentru World of Warcraft să joc. Mamă, ce muște periculoasă. Adineauri le-am făcut și iar. Ia să vedem, fratele.
Wow! Ce tare! Ia auzi, baby! Best in slot de la distanță. Adică e 7900 DPS, aproape 8000 DPS. Și Breath of Dying 7400 și ai 8000. 600 mai mult. Condensed Life Force, e ca la tine la mag. Și noroc că am de alea și o cumpăr acum. Best in slot, let's go! O cumpăr acum și o bag pe Demon Hunter și rup! Ce, baby? Da. Genial. Mă uitam acum. A, și cu ăla, cu pentru aberații, cu Purification Protocol. Se folosește ca major. Ca major ai stanul ăla, 3 secunde. 3 secunde stan la 1 minut. Deci când tragi mulți, pac, le-ai dat și stan, nu? Dar nu-i neapărat nevoie. Ai terminat făcător sau iei pauză? Și nu mai poți? De ce te-ai certat cu ea? Ce este? Ia uite-l pe Cristi Manolescu! Salut, fratele meu! Uite, ne jucăm aici pe porținii. Mulțumesc pentru donații, respect, frații meu. Ce faci? Sunteți bine, băieții? Fără zahăr? Salut Stefan, Una Andrea, C.E. mai Pasetti. Pe forțenii! Se numește, uite așa, o să spună Nightbot. Da. Life with the sunshine, it's cold on my face. Forbidden fruit on my tongue, it's sweet to the taste. Mulțumesc frumos pentru donație puternic, frate! Let's go! Fuck, man! Fuck you gonna do? S-a rupt donația! Your pistol at me, I laugh at the sound, and as I walk through the valley of the shadow, Și cadou pentru această donație am prins o muscă! MZCA Trey sa mulțumesc cum se cuvine pentru numele Bam! melodie smiley Fuck, man! Fuck you gonna do? Haide, măi! Let's go! Life with the sunshine, it's cold on my face. Forbidden fruit on my tongue, it's sweet to the taste. And you can try Să mai ascultăm melodia încă o dată, să moară tanțetele! walk through the valley Fuck, man! of the shadow of death. Come out
Să mai ascultăm încă o dată melodia zic. Departure acknowledged. Ok, bradare. Băi, am fost săptămâna asta în Black Temple, baby? Sau cealaltă, nu? Mulțumesc încă o dată pentru donații. Da, moară încă una. Fuck, man! Băi, nene! Forbidden fruit on my tongue is sweet to the taste. You can try and kill me, try and gun me down, shoot your pistol at me. I laugh at the sound, and as I walk through the valley of the shadow of death, Mulțumesc pentru donație, frate! valley without shadows fast. Moară, Ton. City. Încă una. Breath of Fuck Dying. KK man. What? Băi, nene! Tu vrei să mă cac pe mine aici să moară tanțetirii? Ho dracu cu donațiile alea! Fuck you gonna do, man? Cap în gură direct îți iei? Băi, nene! Elu! Ho, ho, ho! Stai cu mine! Ce tânăr era Ragnar acolo! Zice DXD. Dragoș Troli, noapte bună, Dragoș, mulțumesc că ai stat să moară tanțetirii. Fuck, man! Breath of Dying, Rezonanță, 3 alianțe, Conflict NAM, Flame, Lucid Dreams și Life. Lucid Dreams dacă e de 3, dacă nu, la revedere, și Life. Deci poți să Breath of Dying, Iris nu, niciun caz Iris. Iris unde e, fratele? Irisul e și el bine aici. Dar Flame-ul e 2554. Deci Flame-ul aici. Și aici ar veni Condenser. Și dacă vreau să schimb ăsta aici o să bag Irisul. Da. Să scot pe asta. Da. Ok, bradare! Ia să vedem, băieții. Să moară tanțitirii.
Fiți atenți, țineți-vă bine că facem Visions cu 4 măști să moră, doamne. Ia să dăm. It seems our fates are intertwined. Every action. Life with the sunshine, it's cold on my face. Forbidden fruit on my Am mai scăpat o donație să moară Jacksana dacă nu dă foame. Și cu abonare și s-a terminat șmecheria, frate. Unlock, mulțumesc pentru abonare, bine ai tău, familie Victino, pune pentru mai frate. Prea! Fuck, man. Canalul ascuns pe zonă. O, dracu! Băi, nene! Vrei să mă arunc cu scaunul pe geam? Stai cu minte. Papailes. Fuck, man. Ok, brother. Oh my god. Oh my god, that's the funky shit. Era o piesă de la Prodigy. The Prodigy. Oh my god, that's the funky shit. Băi, le-am pe toate. A, uite, îmi lisește una. Deci 1, 2, 3, 4 măști. Fucking shit, man. Și asta e cu 400% de mult. Doamne ajută. Doamne păzește și ferește. Talente. Băi, poate trebuie vreun talent pentru Visions. O să mă uit acum dacă trebuie să schimb vreun talent. Un talentat. Crede! Băi, nene! Fuck, man. Porțirii, frate! Oprește, dracu, donațiile alea să moară tanțetele! O, drac! Să moară dacă nu... Dacă nu chem poliția acum. Alo! Miliția! Opriți dracu donații! Dacă nu vine miliția la geam acum să moară tanțetilii.
sunshine. It's cold on A bătut cineva la ușă și mi-e frică să deschid că poate e poliția! Alo, miliția! You can try and kill me, Băi, nene! try and gun me down. Să moară tantitili dacă nu spargi ceva pe aici. Sparg dracu ceva pe aici. O dracu cu donațiile. Să moară tantitili. A batut cinevala USACMIE fricasa de shid ca poeti Polish. Hai că a dat cu româna de pământ dacă e. Life with the sunshine. Oh my fucking god, au intrat peste mine în casă și vor să mă dea cu capăte. Să haide, mama. Să moară tantitili dacă nu plec de aici. Hello! Să moară tantitili. O intrit peste mine in casas ivor samadia cu capel de testat fka Fuck, man. Fuck you gonna do? gklwga kllkwga KLL fucking shit. Izomania, salut! Salutări băieții de pe chat, să moară tanțetili, Benny Goia, Ștefan 22, toți băieții de pe chat. Uite, mă pregătesc să intru acum cu 4 măști, să moare tanțetili dacă nu spargem, dărâmăm ceva. Kebab. Avem și kebab la noi. Ia să vedem, băieții, care-i treaba. Mamă. Una în bucată. 2 3 4, bă, știi, ești nebun? A, nu e cine știe ce. Increase any damage from creatures by 400%. Holy shit. Mamă, fratele meu, dacă nu e groasă. Dacă nu e groasă.
Mulțumesc, Izomania, baftă cu live acolo. Mulțumesc încă o dată canalul Ascuns pentru donații. Respect, fratele meu, pune până aici. BAM! Să moare Talanțiti dacă nu... Ia. Ia suntem băieții, ce se întâmplă aici? Fac! Hello! Am râs o groază, mersi frumos, mă găsești pe Discord dacă mai ai nevoie de mine. Chrome 4, baftă la om, mulțumesc frumos, porțin, fratele meu, poți frate, spargem de rămân aici, rupem ceva să moară Talanțitele. Porține, hai că mă bag aici pe video să moară, dacă nu mă cac pe mine, să moară Talanțitele. Hodrec! Amrazo Grotha, Mercy, Frumo, Smiley Face, Mog SSD, Pay Discord, Akamai, Navwagamai, Holy fucking shit. 4009. BAFTA. Low Wow, Smiley Face. Holy shit, man. Băieții, deci suntem cu 4 măști aici, m-am căcat pe mine. Băi, cred că trebuia să dau la asta, fratele meu. Mamă. Hai că e bine. Pot să mănânc un kebab acum. Let's search the drag for survivors. I'll conceal any we find while you keep the enemy at bay. There's a teleporter on the other side of the drag. I just hope it still works. See if there's anyone here. Eu să iau ușor așa, bătrânește.
Și uite asta, eu intru după el și el intră... O, dracu. More blocked off doors. Check the leatherworking and engineering workshops. Careful around those explosives. This is not good. Your screams shall echo in the Master's Hall. Run away, little girl. Run away, little girl. Run away. Hai, frate! Holy shit! We should be safe now, Captain. Remain wary. Thrall's forces are everywhere. Moară tanțe, ce e aici, fratele meu! Ui, ce complicat e să moară de anțetii. Da, mă descurc. Ca un erou. Tocmai mi-am consumat și de tu. Ok. Trebuie să țin cont.
Oh, fuck. Nu mai am și de gat, mi l-a luat. Fuck, așa. Și acum vine acest șobolan de guine. M-a crăpat. Băi, e complicat. Că de... Ce bucată mi-a dat să moară tanțerii. It seems that you are able to withstand the visions for longer than before. Each excursion prepares you for the horrors of Ny'alotha. Am jucat Apex Legends, da? Chiar am jucat. Mamă, m-a omorât Rexar să moară tanțetili. E complicat, am fost aproape cu 4. Cred că mi-a dat abilitatea aia cu 400 la asta. M-a rupt, one shot mi-a dat. Și tocmai îmi consumase mai devreme un pack Cidetul și gata. Dar am mers bine până la Rexar am mers. Mai încerc o dată. FBI bro, salut! No, e aici un run. Cu cât pui mai multe măști, cu atât ai mai multe... E mai dificil run-ul aici. Ia să ies să mă repar, da. Da, cred că cu Hunter-ul râdăi. Parcă văd. Mă duc și mi-au un Stingray de la Remove Enrage și dat... A, dacă nu... O las moale cu ăsta dacă nu merge nici acum, știi? Și mă bat puternic pe Hunter. Cu ăsta nu mai încerc. Ultima încercare, acum nici nu mă agit să mai încerc. Ce mă doare mintea cu el. Așa. I have many lucky do's you like. Așa, hai să mai încercăm o dată. O luăm mai ușor, mai bătrânește. Stai un pic să văd eu ce face esența asta. Ok. Mamă, e periculos rău. Bravo, frate. Urucai. Bravo. Iani, salut. Ia să încercăm, băieți, încă o dată. Cu 3 măști am făcut, e easy. Aia cu 400 damage e periculoasă că îți dă one shot dacă nu ești atent. Trebuie să înveți când să folosesc stun-urile și chestii, dar nu știu, vedem. Thrall believes that the elements warn him of a disaster that only the old god can prevent. Now all of Orgrimmar drinks the blood of N'Zoth, twisting the horde into a frenzied war machine.
Adică aici înăuntru e... N-am luat măștile. Ce retardat sunt. Easy full run acum. Nici nu mai pot stau aici jumătate de oră și pe urmă să încep. Uite ăsta care îți dă putere aici. Bă, mă, e bine. Hai că e bine. Că învăț ranul așa. Nu? Că eram disperat, nu știam unde... Uite. All damage 60. Acum pot să fac full run frumos, clear. Și mă uit și eu unde sunt ceilalți, știi? Cu ocazia asta. Mai e Gamon cu buff-ul aici. Hai să vedem dacă e Gamon acolo. Este? Nu e. Înseamnă că e un buff mai bun. Asta e cel mai prost pe Gamon. Mamă, ce chill e pe normal. Dacă nu... Mamă, 4... Văleșini torbaților. Și easy pe normal să moare. Fără măști, gen. O dracu faceți întindere la picior. Văleșini pe normal. Hai să luăm și noi toate astea dacă e. Cu ocazia asta. Dar unde e ăla care e mort de poțiune în Orgrimmar, știi? Decât să le beau și să văd care e poison. 100 sanity. Roșie. Mamă, ce easy așa, păi adun tot acum. Veniți încoace, că vă dau protocol și vă leșin. Ce șmecher e protocolul? Mamă, fii atent de aici, uite. Fii atent ce se întâmplă cu protocolul. Nici nu dau eu nimic. Eu omoară el. Eu. What the fuck? Eu pe rău. E bun. Dacă am mers și pe 4, i-am rupt. Și vine repede, la 1 minut. Ăsta e pentru vision, gen, făcut. Rupere, major. Cum mai el major trebuie să le. E șmecheră. Ce vrei, cocoșel? Garon, am uitat să vorbesc cu ea. Let's search the drag for survivors. I'll conceal any we find while you keep the enemy at bay. Uite aici unde l-a ascuns. Așa, cristal l-am văzut, te-am luat. Așa. Și albastru e poison. Cred. See if there's anyone here. Ia uite, m-a atacat șobolanul ăsta, nu puteam să te deschid aici. Băi, nebunilor. Let's move along. Check the tailoring shop in Orphanage for survivors. Mai e unul aici. Și la final trebuie să vorbesc cu el să-i dau cristalele?
Aha. Da, stai că vă dau eu părtoc. Să vezi cum e să ai stun și tu. Ia vezi cum e să ai stun. Să numai tu îmi dai stun. Du-te, dai, dă și o bolan efect. Îmi dai mie stun. Purcerule care este. Am uitat să mă bag cu șobolan. Ia vină șobolane. Și mai e una aici. Unde e? E afară, unde e? Cred că nu e. Acum sunt în recunoaștere. Că e chill așa pe cu 0 măști. Ce run away, șobolane. Te-am leșinat. O trec. We should be safe now, champion. Remain with me. Those forces are everywhere. Unde-i frate ăla? Cred că nu e. Ia uite frate cum ce mi-a făcut ăsta aici. M-am jucat cu ei și mi-a dat stun. Și o bolan, sper. Mi-a luat și cheat death. M-a aruncat în shadow. Și șobolanii infecți. Dacă ai văzut așa ceva. Da, bă, da. Ce vrei să-mi lași ceva? E o esență. Hai că mă ține asta pe stun șobolanul ăsta infect. A venit și voi.
Ce vrei, șobolane? Care e șobolan? Vrei cu bătaie? Ai crăpat, ce ai făcut? Ai murit. Că și cristalul. Nu poate să citească el? Ce face? Ia uite, am făcut pull aici. Bine că am dat. Mă, dacă tot anul ăsta. Hai să-i fac așa. Champions, we've been needing your help. You get just in time. My brothers and sisters in the Valley of Kings be in danger. We got to kill that one. Beware. Beware. Thus corrupted totems be driving our shaman mad with whispers from the void. We need to destroy them all. LOL, m-a tuns, what the fuck? Pă bune. Toi, mi-a dat toi? M-a venit cineva și m-a tuns, am intrat în frizerie și m-a tuns. E pe undeva pe aici vreun toi? Da, uite. Ce tare! Ha. Și te face chelios.
Sau te bărbierește, what the fuck? Ok. Hi from Iran. Hello, my friend. Welcome. Hai că mi-a dat și ăștia buff-ul acum. Hai că mi l-a dat dacă e... Mai e unde stă aici în spate, ia. Și un buff dacă nu mă înșel. The haste. Aici în spate, la toteme, mămic. Și un hidden de ăla. E bine că am venit pe normal, că pot să le caut, să le văd unde sunt. Să mă obișnuiesc cu ele. Și ăsta e la etaj. Cu haste. Nu e aici. E aici, dar nu e. Sau mi l-a dat? Mi l-a dat, l-am omorât deja. Oh, ok. Era cu grupul ăsta. Ce zi, te plimbi pe aici, te admiri peisajul și nu folosești de-alea. S-a dus barba. Mamă, cine neșina să moare ca anții.
Uite la aberația asta de aici, baby. Trebuie să te miști dinainte. Ai văzut că el dă niște dalea roșii pe jos, dar nu poți să te ferești din ele? Și că dacă dai pre-move, doar așa poți să dai dodge, că ți ia multi-sanity, auzi. Pre-move. De miști dinainte. Dacă te miști tot timpul, le eviți. Sau jap. Uite și aici. Ascuns cristalul ăsta, băi, nene. Cine? Da, arată, da. Că zice, it's behind, da, on top. Da, zice exact unde este, gen. Mamă, Gift of the Titans și cu să fac și protocol împreună și cu de toate mi-a dat. O, dragă, ți-o iei, dar n-ai văzut. Nu știi ce te-a lovit, șobolane care știi. Ia uite, tot am luat și bossul și tot. What the fuck? Și ăla ce-ți dă pe de-astea? Wow. Mementos run fac eu. Și îți dă mai multe când ai mai multe măști, gen, nu? Deci blue e ăla, poison. Că tot l-am luat. N-am fost atent. Senit. Oh, genial. Uite și pe șobolan. Și pe șobolan era aici. Ia e, vezi, îți place Purification Protocol? Ia, spune și mie cum te simți cu el. De gât. Nu prea-ți place, a? Bă, mie îmi place. Uite ce ți-ai luat-o, șobolan care. Băi, e șmecheră Purification Protocol. Ia să vorbesc cu șobolana asta. Și că mai am niște cristale de la ia să le iau. Și mai unul pe aici. Ia, șefule, ia. Gata? Lucrative transaction, ia câte. 240 și mi-a dat. Banana. Am luat poison din întâmplare, nu. N-am fost atent și am luat bluzul, nu. Da. Băi, mi-a dat Gift of the Titans șobolane pe aici, grav.
Move to orb. Ah, știi că ți-am zis că Deadly Boss Mode. Zice, move to orb. E? Ha. Ai crăpat, doamne. Băi, ce easy, ce mișto e. E fan pe rămăști. Da, am învățat niște zone, așa, a fost bine. Au de 5 cutii să moară, da, înțelegere. Fate for Orgrimmar, Da? indeed. 245 am luat. Nu nu-ți dă mult, da? Ever come to pass. E ok și ala. Da? Dădea ca turbatul Urukai este. Salut, Dumi, ce faci? Ia să vedem acum, fie de cam un bel, da? Care 445, dar are... Ia, poți să-l pun pe mine? Wow, mamă, cât îmi dă de-astea. Hai de mama mea. Chiar, hai să vedem așa. Force multiplier, nu force multiplier, cealaltă. Unde e? Hai să vedem așa, sincer.
Hai la pește, băieții! Ne pregătim de pește, băieții. Hai că e, dacă e.
Ok, băieții. I-am pregătit pe băieți de o excursie la pescuit. Mama, am 8500 de mementos. Parcă îmi făcea și mie chef de pește când ne făceam alea. Da, mie îmi place dimineața așa. Și mi-a iurea cu... Acum, n-ai voie. Este? Da. E nasol cu peștele, nu prea ai voie să te duci, dacă te duci așa, te întreabă ce cauți aici, la balt. Păi știi că n-ai voie, hai da mă. Vin de aia care poate caută șpagă, caută pe mama. Este? Te țigănești cu ei. Vând Golf 4. Hai că vin, dacă e. Clap, clap. Băi, le prind, le zăpăcesc pe muști. Tot nu e voie, Morpheus. Singura chestie acum, nu mai ai nevoie de foaie în incinta... Tot ai nevoie de foaie dacă ești din orașul tău. Nu știu, nu mai ai nevoie de foaie așa să ieși la shopping, nu știu, ia iurea. S-au deschis anumite chestii, dar tot la pește n-ai voie.
Se aude microfonul? Se aude microfonul, zici că mi vorbești în suflet. Forțini. Da, au mers, dar așa legal, dacă vine un jandarm, nu poți să dai cu el, că nu ai voie. N-ai voie decât în interes de serviciu, te doare mintea, frate. Gen, pot să mă duc aici, o să mă duc aici aproape la mine. La mine am baltă și aici la mine în comună și în următoarea comună, așa mă duc, dar nu să mai mă duc eu pe o baltă cu plată, cum e Boteni sau Dragi, nu mai pot să mă duc. Salut Ștefan Bobo. 50. Holy shit! Pă bune! Băi mă lași, băi nene, băi drept. What the fuck, așa dă OP? Armele alea de la Raden. Deci am o armă de la Raden de 430. Și e mai bună ca aia de 450. Din cauza la corupția aia. Deci e OP mega fucking shit. Dacă o schimb și... Mai nene. Băi nene. Băi nene. Ia să vedem. Force multiplier. Dacă o întrece și pe aia de 460... Oh, fuck. Ia, hai să le pun pe amândouă, fie. Așa de OP să fie aia, cred că e OP rău corupția aia, să mură, nu. Și că e best in slot corupție ever, ia. Fuck, man, 57, alea două, 57, 538. Să vezi dacă nu mi este acum 60.000 DPS să moară Tanțetili. Te știam de acum 2 ani când jucai Clash, m-am întors în trecut. Only Simon, salut, mulțumesc că ai venit pe live. Cum de n-ai ținut legătura cu Racu, Body și ceilalți? Păi cum să nu, am ținut legătura. Dar tu crezi că e vreun YouTuber care ține legătura cu alt YouTuber așa tot timpul? Mai sunt anumite cazuri care mai se întâlnesc mai, dar nu ai cum să ții legătura. Body e din Pitești. Racu e de la Cluj. Cum treacă să țin legătura cu ei? Dacă ne întâlnim, suntem prieteni buni și acum, dar n-ai cum să ții legătura, că suntem din alte orașe fiecare. Dar mă înțeleg bine cu ei și acum. Body face mai mult vloguri acum cu fără haz, nu mai face live-uri, nu ne găsim așa. E greu să ce suntem prieteni așa, să stăm în același cartier, e... Da, deci mi-a ieșit cu... Deci... E de 430 și mi-a ieșit mai bine DPS decât asta de 450. Și acum, uite, le-am pus pe amândouă. Am una de 460 și una de 450. Și dacă iese mai bine ca astea două de 430, sunt foarte curios. No.
Doar una. Deci hai să o punem pe asta la loc aici. Și să mai facem un test acum. Doar una, cică. Cu amândouă este mai slab, mai bună asta de 460. Are și asta, corupție, da, are Twisted Appendage 2. Da, iese bine și cu asta, că are și asta ceva. Și eu mai am pe asta care vreau să încerc versus Twisted Appendage, dar știu că ăsta e foarte bun, Appendage. Dacă am pe ambele Infinite Stars, dacă am două, eu propun să mergem la culcare. Pe orice. Da, am avut Infinite Stars pe Hunter, cred, sau pe ăsta, nu știu. Pe Hunter, cred că am. 58, 701. Life with the sunshine, it's cold on my face, forbidden fruit on my tongue. Iată că a venit Ștefan Bobo cu super chat să moară tanțetile. Mulțumesc, Ștefane. Moară picla de pe casă dacă nu. Mulțumesc, Ștefane, pune până aici. Băm! Ce zici, Ștefane? Guardian of Azeroth. Da, am. Condensed. O am. Am cumpărat-o acum. O aveam pe Hunter. Iată. Știu că e best și o am. Am folosit Purification Protocol, că am făcut Vision. Da, o am pe asta aici. Punem aici. Bam! Forțini! Băi, mi-a plăcut Purification Protocol pentru Vision. Mamă, ce șmecher e, dacă nu-i leșină, ești nebun. Am luat un pack mare și n-am dat deloc. Eu am stat să văd cât de bună e. Ia leșina pe toți, ești nebun. Doar esența, fără să dau eu deloc. E OP. Care damage contra la aberații. Uite, 50%. Și ăia din Vision sunt aberații. Majoritate.
E Forțini. O iei de la Mecagon. Eu am făcut la Mecagon acolo că mi-a plăcut. Mie mi-a plăcut zona aia. Farmezi cutii de alea, te bagi în grup. Și faci calabalamă. Mi se pare că ultimul rank e de la... din Mythica, nu? Purification Protocol. Să-ți combine alea de la King, nu? Deci tot cu asta e mai bun. Fii atent. Și asta pot să o arunc deja. Stă la gunoi. Stă la gunoi. A, să pună la? Da. Da, e bună. Mi-e frică să pun corupție multă. Că dacă aș vrea corupție mai multă, acum aș pune buțurile astea care sunt insane. Dar nu-mi place să mă alerg. Da, da, aș putea să mai pun, da. Holy shit. Mamă, fii atent. Deci am făcut o simulare de aia. Ai văzut că aveam în centru aici Purification Protocol. Și îmi dădea, cel mai bine mi-a dat 58.700, da? Și acum că am schimbat esența, de la 58.700 mi-a dat 63.000. What the fuck? Mamă, ce boost de 5.000 DPS. What the fuck? Deci chiar că e blanao. E blană. What the fuck? De la 58.000 la 63.000. E clară treaba. Forțichi. Hai să uite, să facem vision cu flame. Hai să vedem. Mai facem o dată. Ce este? Ce baby?
A, nu mai fac, că nu mai am. Doar vreau să testez acum și pe urmă intru pe Hunter. Da, am văzut cu Vision of Perfection. Ci că e bună, da. Și asta, ci că e Flame, e mai sus rancată. O să văd acum la simulare care e treaba. Pe Hunter e majoră, best in slot, Vision. Am farmat-o... asta am farmat-o la King Mechagon, la... Vision of Perfection o faci la King Mechagon. Operation Mechagon. Trebuie să combini la rege niște ale. Ia fii atent, hai să-ți arăt ceva. Poate, cred că știi. Dai aici la Premade Groups, Custom, Find the Group și scrie aici Parts. Ia uite. Și în funcție de cum ai tu war modul, on sau off, te duci și farmezi parți la Mechagon acolo. Într-o oră am farmat. Într-o oră am avut 20 ceva de stack-uri. Să fac dacă nu-ți faci protocolul, știi cum? N-ai într-o oră zbori. Să fac raid-uri ca să farmez protocolul. Păi nici eu nu știam, am dat din întâmplare. Am zis cum farmez parți, am căutat și eu pe Google. Deci te duci la Premade Custom. Deci, uite, Premade Custom și scrii parți. Și farmează nebunii parți. În curte acolo la Mechagon, e o curte. Și farmezi chestiile astea, uite astea. Astea 3. Machined Gear Assembly, Temperate Plating și astea, știi? Și mai era una, nu știu cum îi spune. Și pe urmă predai la roboții aia cu semnul, cu daily. Cu daily, cu semnul exclamării albastru. Predai câte vrei. Și farmezi de acolo ca nebunul. Și ideea că poate e și alianță pe lângă tine pe acolo, că farmează și ei același lucru. Pe lângă raidul tău poate e și alianță. Tu stai în centru acolo și de păcărări tot vin păianjeni și mecanici și astea. Trebuie să fii tu primul care dai, te duci și îi atragi în mijloc, dai damage tu, să nu dea alianța primul ca să-ți ia ei. Oricum, să strânge ca la balamă. Când dai loot acolo într-o oră, ți-am zis 20 ceva de cutii, de nu... N-ai ce face cu ele. E nebunie. Că așa poți să farmezi singur cutiile alea de le țin ăia în aer, dar e mai greu, e mai greu. E cam de 2 ori mai slow farmat. Ia să bați, să vezi ce mișto. Îți ieși tu purification în protocol frumos. Uite, mi-a ieșit mai bine cu Flame. Că m-am uitat și eu pe rank la unde sunt esențele. Și Flame-ul e rankat mai bine ca Vision. Și văd că așa mi-a ieșit și la simulare. O să-l las pe asta. Pe Flame. Chiar dacă am metamorfoza mai rară, dar e mai las așa. Mă iau și eu după simulare ca tryharderii. Așa, băiții. Cam atât, o să intru pe Hunter acum. Mi-a ieșit 61 de mii. Și cu Flame-ul mi-a ieșit 63 de mii. Adică e diferență mare. Așa, intru pe Hunter acum să moră talanțerii. Da, nu e, dar e diferență destul de mare și o las așa, mă iau după ei. Bă, Flame-ul să știi că dă foarte bine, am văzut și pe Hunter. Deci pe Hunter eu am jucat cu Flame-ul ca minor și pe urmă puneam altceva în locul lui care arăta mai bine.
Am văzut eu test în raid. Și flame-ul dădea mai bine. Dă bine tot flame-ul în raid. Să moară Sunsetily, Don Director cu 5 euro. O dracu cu donațiile. Din partea sponsorilor ați primit un pachet de biscuiți Oreo Double Cream. Let's go, baby. Mulțumesc, Mariane, Mariane! Oh, fuck, man. Let's go, bradere. Pune pumnaj Mariane să moară Sunsetily dacă nu am primit biscuiți. Din party sponsorler ATI primit ein paché de biscuiti Fuck, Oreo man. double creme. Double Cream, the fuck, man. Mulțumesc, Mariane Porțini. Ra! Scra! Așa, băieți! Iată că suntem pe Forțini aici. Hunterelu! Cu ăsta nici nu mai am vision. What the fuck, am făcut tot cu ăsta. What the fuck, eu nu dau. Ce e ăsta? Cu asta vrem să fac simulare. Ia să vedem. Hai să facem un sim aici frumos să ne listăm. Sigur e mai bine astea cu... Nici nu mă îndoiesc. Ai probat ochelari VR? Da, am uitat cu ochelari VR, da. Am jucat un joc. Ce zici, Mariane? Totul bine? Ce mai zici? Ce mai joci? Ce mai faci? E blană, nici nu mă agit că este mai bine asta. Am avut-o înainte, mi-a căzut itemul ăsta și am zis să-l pun pe mine, dar nu e. N-a niciun stres ăsta, degeaba e. Uite, e dintr-o mitică de 11, am făcut o mitică de 11 și mi-a căzut și... Sunt curios de simulare, de-aia am pus-o pe mine, dar că urma să-i fac o simulare, dar sigur iese mai bine asta, clar. Faci live cu cod? Băi, nebunule. Luam bătaie în continuu, dar e bună și bătaia. Cum e aia? Au dat și ei, am luat și eu. Când te duci la când te duci să te bați cu cineva. Să moară Tanțeta. Da, și el am luat și eu. Hai. Îți trebuie Titan Shard de la Raden pe Hunter. Ce e ăla? E item sau ce? Trinchețul. Fuck, man. Normal că îmi trebuie ăsta. Normal că nici nu mă agit cu ăsta. Your spells and ability have a chance to shroud you in void. Îți dă crit. Haste. Da, ce am eu e mai bun? Haha! Dead Eye Spyglass e locul 2 și Gale Carbon locul 3. Și locul 1 este Coralul. Astea două sunt clasate mai jos. Chiar dacă sunt ele mai bine că nu sunt clasate sus, că nu mă interesează. Nu, e mai greu să le iau din raid. Dar și asta a fost greu de găsit. E mișto asta, e șmecheră. Haste. 1000. Oi, da, mama mea.
Haste 1500, da, e blană. Fii atent, că ăsta are 1644, da, cred că e clasa mai sus un pic. Dar nu mai îl castezi tu și nu trebuie să stai pe loc. Ăsta te miști. 15 secunde. Zece secunde. Băi, e mai bun ăsta, frate. E șmecher ăsta de la Raden. E blană și poți să te miști. Ăsta trebuie să stai pe loc. $61.000, ce vorbești? Mi-a ieșit 61.000 cu astea. Stai să vezi că cu astea mi este clar 63.000, nici nu mă agit. Nici nu mă agit. Noi n-avem nicio treabă cu ou, dar suntem aici pentru viking. Mulțumesc, Mariane Forțini. Puteai să joci și nu te supăra, frate. Fuck, păi și băieții, uite, Boni joacă și el WoW. Suntem câțiva care jucăm WoW pe aici. Mihai Nicolae joacă și el WoW. Oh. Îmi mai trebuie haste? Da, e cam low așa. O să mai crească când mai ridic gear-ul, dar deocamdată. El joacă... Oh! Nu te supăra, fate, că dacă... Da, te dracu să te iei. Sper să prindă pește mâine, băieți. Că dacă prind, e bucuria aia. Mama, abia aștept să ajungă acasă să ne arate că au prinsă. Este? Sper să prindă. Dar poate ne organizăm duminica viitoare să mergem frumos așa cu... Organiza cu... Momeală cu... Când mergeți să omorâți bossul. Că eu atâta știu. Mâine mai avem raid. Mâine după ora 9 avem raid. Mâine de la 9 la 11 avem raid. Miercuri și duminică avem raid de la 9 la 11. Cu gilda, să omorâm bossul. Mai mulți boși. Mai am 30 de pagini și termin încă o carte. Bravo, Mihai. Băi, ești tare dacă citești și cărți. Ești forțini. E forțini. Mă bag strong acum. Bagă-te să moare, dar dacă nu o termin acum. Da, uite, 63.500 cu astea. Cu brățările astea. Deci cu astea de 460, care n-au corupție, mi-a ieșit 61.000 și cu astea 63.500. Da, am înțeles. Uite, am cheie și Shrine of the Storm de 10. Da, deci cam asta e. Și că ne dă tortolani, trinche de 445. Băi, nebunilor. Chiar la, auzi, Boni, la tortolani. Te-ai uitat tu? Sunt anumite trinchete, nu? Nu sunt toate din joc. Era OP dacă erau toate din joc. Dacă îmi pun, da. Da, trebuie să mai strâng în EcoS de astea. Da.
O, bune, am asalt în Uldum? Păi de ce azi? Nu era duminica? Interesant. Da. Băi, știi ce trebuie să-mi iau eu? Un rei. Un stingray. Pentru viziuni. Mă duc să fac în Uldum și pe urmă mă duc să-mi iau un stingray. Și așa mai am aici loc de încă una. Păcat că nu e niciun stingray mai rar, așa mai special. Da, m-am uitat. Stingray sau liliac? Astea două. Care să aibă amândouă și lici și ala de remove enrage și... Păi nu nici liliac, nici stingray mai deosebit niciunul. Dar ce zici să iau din astea două? Liliac mai funky? Oh, era șmecher. Da, dacă e mecanic nu mai are abilitățile alea. Ia să vedem. Da, hai să craftez aia, bine că mi-am să aminte. Jardul. Pe bucăți. Încă 17 zile. Each day is a blessing. Be kind to those less fortunate. Do not waste my time. We have a war to wage. Hello there! So many ruins to explore. Ala e.
Tot alianță, boi, nebuni. Hoardă, nu e?
Ok. Salutare, Cosmine. Ce faci, Cosmine? Totul bine? Eu fac bine, uite. Mă relaxez un pic. Să moară civilan. Dacă nu.
Tolvir, nu l-am pe ăsta? Mai îmi trebuie 2. Reclaim the forge, and we will purge Azeroth of your corruption. The Epithet are advancing. Protect the forge at all costs. Ce frumos a fost ieri, am fost ucenic de preot, am stat numai la cadență. Ba să prind bauna până să mâine. Bravo, frate. Poate te faci dascăl. Sau preot.
Ce mișto e cu adonul ăsta, că văd pe unde ar putea fi chesturile, știi, mai mult. Îl ai și tu, nu? Și e mai mișto. Sunt multe așa pe hartă, dar e mai mișto. E aglomerație, dar e catering. Retreating back to their tombs. They were fools to challenge Ravkahed. Patriarh, așa să te faci. Știu ultimul joc secret de la Epic Games care va fi. Până acum mi s-a confirmat. Civilization 6. E de la de strategie, de nebunii. De construiești armată, clădiri, chestii. Da, e interesant jocul. Cosmine. Open your heart to the light. Safe journey. 4200, wow, ce aproape sunt. Mamă, cât mi-a dat ăsta, de la 3300 la 4200 mi-a dat quest-ul ăsta. Unele îți dă foarte mult. Mai fac un quest 2 și îmi dă mount, wow. This had better be good. Back to your post. You seen anything interesting? Vrei să te duc într-un vision cu Monco? Le păstrez? Le păstrez. Dacă e, nu? Un vision pentru când o fi mâine pe mine. Nu? Dar ce crezi că va fi la pământ? That coin purse for you?
fost și am 15. Încă 150. Pleasure doing business with you. You break it, you buy it. Pentru că Arco este un joc gen Minecraft Survival. Ah. Și ce, crezi că nu au servere capabile să țină așa ceva? La câți bani au? Eu cred că au. Poate vor fi pregătiți cu servere ca lumea. Cine știe? Ce tare, e auction house aici la Scrapper, știai? Chiar lângă Scrapper e Reginald cu tare, sau l-a pus cineva. O să mă uit data viitoare când vine aici dacă mai e. Poate e robot de la cineva. E posibil să fie pus de cineva aici. Many deals for a friend of the Grummles. Like you. May your feet find good trails. Good fortune to our friends.
Nu ai obosit, Ștefan? Băi, păi astăzi nu m-am jucat deloc. Am făcut un grătar, m-am jucat fotbal cu băieții, am fost la piață. Nu prea am avut timp să mă joc. Și am intrat pe joc de-abia la 10:30. Asta înseamnă că sunt în 4 ori în joc? Am live-ul de 4 ore ea. 3 ore și 44 de minute. Nu e așa mult. M-am jucat ieri 8 ore de WoW. 3 ore e aproape 4 ore. E subțire. Da, e mai bine să fii și ocupat, nu să stai numai în joc toată ziua. Uite, i-am pregătit și pe băieți să ducă la pește mâine cu tataiul lor. Și o să-i aștept să văd ce au făcut. Aș putea să mă duc eu cu ei, dar să mai ducă și cu tataie, să mai facă amintiri și cu tataie, nu numai cu mine. Nu, mami? Că așa mă duc eu și... Da, să ducă și cu tataie. Cu mine o să meargă duminica următoare. Le-am pregătit lansetele, le-am dat câte o lansetă, 5 forfacuri în caz de rupe, să aibă și 3 de rezervă, bambine mai multe. Le-am dat tot ce trebuie la ei. Aveam făcute deja o grămadă. Sunt bolnav cu peștirii. 63, 661. Am făcut azi 3 pe heroic și 5 normal la raid. Pe alta azi, bravo. Da, îmi place mult să pescuiesc, dar uite acum cu corona lui pește prăjit, dacă mai poți să te duci la pește. Nasoală treabă. Nasoală treaba. Trei 420.
Și pe declarație ce spune? Zi-mi și mie ce scrie pe declarație. Ca să scriu și eu la fel. Pescuit, ce zice? Sau ce scrie acolo? Ia, poți să întrebi să vezi sau știi? E cam târziu să întreb, cred că doarme. Dar știi ce scrie acolo cumva? La... Asta e slab. Ok. Dacă nu, să ții minte să-l întreb mâine și vorbim mâine pe live. Că mâine seara avem raid la 9 și o să fac live sigur. Mai fac și eu niște teste cu esențele să știu clar care e treaba cu ele, care e cea mai bună. Că astea două clar sunt foarte bune. Aici a treia vreau să fac o diferență, că sunt foarte aproape. Condens, flame și rezonans. Deci condens, flame și rezonans sunt foarte aproape. Rezonans n-are rost să folosesc, că trebuie să mă mișc tot timpul și nu pot să mă mișc din cauza ei. Flame și condens fiind aproape, flame-ul dacă schimb targetul nu prea ai treabă. Condensul îl ai, chiar dacă schimbi targeturile, e aceeași chestie. Tot timpul ai against that target 3%. Astea sunt cam la fel. Că și asta, dacă schimbi, nu mai ai crit împotriva targetului, dar asta e overtime. Deci asta e mai nașpa, că e overtime. Dacă îți moare mobul și tu de-abia începi să stachezi damage-ul și el îți moare, nu mai ai pus să stachezi. Nu e așa de șmecherie cu asta. Ăsta ar fi condense, dar să dăm cu formule void ăsta, cred că e blană, dar gen ar trebui să stau lângă alții în melee sau cumva ca să... Cât de mult e 40 de yarzi? Aș vrea să știu cât e 40 de yarzi. Băi, cred că mi iau ceva. Să-mi iau un Weak Aura sau ceva pentru Formless Void. Cred că este. Ca să mi-arate cât e 40 de yarzi. Ia să vedem, este? Sau Adon ceva. Și la rang 2 ce zice? Mărește agil. Băi, dacă se stachează de fiecare dată când o alianță se stachează, oare? Major.
Wow, ce tare! Poți să replichezi, să copiezi majorul la un alt player. Bă, mă lași. $63.605. N-a ieșit așa de bine asta. Flame și... Hai să mai pun o dată pe asta. Trebuie să o mai ranchez un pic. Cu texte. Când o fi și porun, poate o să fie mai bine la rancul următor. Deocamdată nu e planau. Rocklip, salut! Filip, să moară Franția și Elveția. Locația deplasării. Pune la Colibița la lac. Și bifează numărul 8. Activități recreative, sportive, individuale. Băi, să știi că ai dreptate. Că este opțiunea aia, nu mami? What the fuck, nu m-am gândit la asta. Mulțumesc mult frumos, Urucai. Revin imediat. Ce tare poți să vezi că duci la pește. Activități sportive recreative, nu e pescuit, e un sport. În asta nouă scrie altceva. Au dezlegat mai multe chestii. Iar ce zice? Au activități recreativ sportive individuale desfășurate în aer liber. În parte ciclism, drumeție, alergare, canotaj, sănătoare, pescuit și altele. Participarea a cel mult 3 persoane. Asta. Poți să faci mai multe gen. Wow, înseamnă că putem să mergem la pește, la botanic. Direct. Nu? Da, s-au schimbat. Uite, mă uit și eu acum că am versiunea nouă de declarație și versiunea veche. Pe versiunea nouă mai scrie de desubt stare de alertă. Aia era stare de urgență, aia veche. Și în aia veche nu scria la 8 că ai voie să te duci la pescuit, vânătoare, draci. Dar fii atent că la asta zice că ai la voie activități recreative sportive individuale desfășurate în aer liber, cum ar fi ciclism, drumeție, alergare, canotaj, alpinism, vânătoare, pescuit și altele, cu participarea a cel mult 3 persoane. Deci poți să te duci unde vrei și la plimbare dacă vrei. Drumeție, alergare, unde vrei tu. La munte, gen, la... Ce șmecherie, de ce ai voie să te duci acum? Băi, șmecherie. Pe aia veche nu scria că ai voie la pescuit. Da, aia zic. Deci a avut dreptate. Cine a zis mai devreme? Bonii sau cine a zis? A, uite, fratele. Da, păi eu aveam versiunea veche și mi-a zis acum Urucai după chat că se duce tatăl lui la pescuit și bifează numărul 8, că s-a uitat pe declarația lui. Și m-am uitat și eu acum, că am și eu versiunea nouă, că aveam pe aia veche. Și pe asta nouă, da. Ce șmecherie, păi mă duc și eu la pește să moară tavanței dilii, dacă nu să-l spargem pe pește.
Cam lansete ai chili și de carbon de alea. Am fost anul trecut și le-am rupt. L-am rupt pe crapul ăla mare. Ia uite ce e aici. Să moară dacă nu. Ia uite-le. Lansetili de carbon. Mă așteaptă aici. Și pălăria de pescar să moară tanțetilii. Hai că dacă mă duc la pește să moară tanțetilii. Iată că avem și cutia de râme. Liber la pescuit. Dragi prieteni, vă informez că puteți merge la pescuit. Nu știu dacă știați, dar vă trebuie niște declarații noi tip. Și la punctul o spune așa: activități recreative, sportive, individuale desfășurate în aer liber, cum ar fi ciclism, drumeție, alergare, canotaj, alpinism, vânătoare, pescuit și altele, cu participarea cel mult 3 persoane pe persoană fizică, să știe, frate! Mergem să moară tanțetilii dacă nu spargem pe crap. Să moară dacă nu rupem. Iată că avem și momea la cilișa. Rapem pe crap. Iată că mai am o pungă la cilișa. Să moară tanțeta. Și încă una. Dacă nu spargem, dregem ceva, sparg ceva cilișa. What the fuck, man? What the fuck gonna do? Alo! Lansetili aici. Hai băieții la pește. Să moară dacă nu sparg ceva. Oh, rari băre. Băi, am lăsat pe băieți să se ducă mâine. Să se ducă cu tataiul la pescuit. Ca să mai să ducă și cu el. Eu o să-i aștept acasă să vedem ce au prins. Dacă e ceva. Și duminica viitoare, dacă nu organizăm ceva de circ maxim, rupem peștilii în două, mă duc și eu la pește. Dacă nu spargem ceva, cilișa. O dracu cu pescuitul. O dracu, da, cilișa. Dacă nu mă duc și eu la pește. Dacă nu sparg ceva, dacă nu dărâm balta aici, nebun. Papalis! Deci, băieții, vă doresc fir întins să moară tanțetilii. Hashtag sunt viking, hashtag viking pe viață, hashtag luptăm ca vikingii, hashtag viking squad. Să moară dacă nu spargem pe pește. Hai la pește, băieții, toată lumea. Marș! Marș, dracu, la pește, ești în casă, dracu, că te-ai umflat de tot. S-a umflat picioarele de stat la birou. Data somn, te-ai umflat, dracu, de somn, ești în casă. Hai la pește, băieții. Pria! Ho-ho! Bam! Să moare tanțetii dacă nu mergem călare pe circ. Nu-mi place pescuitul! Ho, dracu, că sperii pești. Cum să nu-ți placă? Să moară dacă nu ies pe geam cu scaunul ăsta și direct pe baltă, mă opresc, ești nebun. Să moară tanțetii. Dacă nu sparg pe crap. Pe crapul ăla mare. Păi, să vă povestesc ceva, fiți atent. Am fost odată la o baltă. Să moară tanțetii. Dacă n-am prins un somn de la de 3 ore. Răpă! Am răpt! Băi, pe bune, am fost anul trecut la baltă dacă n-am rupt pe crap. Abia aștept să mă duc să mai sparg crapul în două. Să moară tanțeta dacă nu spargem crap. Uite, zici că e pălărie de aia de pirați. Ahoi! Ahoi, matey! Zici că suntem pirații din Caraibei. Să moară tanțătilii dacă nu suntem pirații din Caraibe, ești nebun.
Pe mine mă cheamă crap! Băi, știi care e Caterinca în engleză? La crap în engleză se zice carp. Și crap în engleză înseamnă rahat, crap. Un shit. Alrighty, buddy. Ia să vedem ce mi-a dat Acilișa. O trecu, sună telefoanele ca dracii. Deci foarte șmecherie că putem să mergem la pește. Gata, deci gata. Atât vreau să ies din casă, ca să merg la pește. În rest nu mă interesează. Ia să vedem. Ce mi-a dat? 663.580 cu ce? Oh, bradăre. Da, o să rămân cu asta, cred, da. Ia să vedem. Atât. Bradare. Da. M-am lămurit. Hai că l-am testat și pe ăsta dacă e. Ce mai zici, fratele? Totul bine? I-am făcut ziua la un nebun când i-am spus că este liber la pește. Păi normal. Nu dai. Ufome. Dacă nu spargem pe crap. Dar zici că nu e adevărat. Aștept să deschid. Da, am văzut că încă la săl nu s-a deschis, da. Băi, s-a deschis saloanile de înfrumusețare. Să mă duc să mă fac frumos de mă dracu, dacă nu. Da. S-a deschis saloanile de înfrumusețare. Dacă nu mergem și ne facem frumoși. Să moară de angedilii dacă nu spargem pe frumusețe. Ia să vedem. Parcă văd că mâine live de pe baltă. Ce ziceți, băieții? Dăm drumul la live de pe baltă? Dar nu știu dacă am semnal acolo. Nu cred că merge. O să fie dacă sunt date acolo și nu cred că merge pentru live. Da, pot să fac un vlog. O să iau camera la mine, filmăm un vlog dacă e. Băgăm un vlog de pe baltă. Băgăm un live de pe băgăm un vlog de pe baltă? Vrei, Urucai, să filmăm, să filmez când mă duc la pești? Hai că fac o filmare de aia, calme. Drill-ul a durat 450 de ore. Să moară de anțedilii dacă nu. Tu ce mai zici, babyșor? Un motherfucker. De cât? Să fac serie la pește cu Ștefan. Pă bune, ai, uite, o idee, mi-ai dat o idee bună. La pescuit cu Ștefan Remag, episodul 1. Fac o serie de asta. Că oricum vara asta, dacă acum avem voie, vara asta tot o să mă duc la pește. Că eu așteptam să vină martie. Că la începutul lui martie începe să... Deci am pierdut perioada aia bombă, nu? Mai? Da, am pierdut perioada aia de prohibiție bombă, unde trage peștele ca la Balamuc. Dar oricum a fost cam rece. Încă e bine și acum. Și așteptam să mă duc la pește, că anul trecut n-am apucat, m-am dus în toamnă târziu.
Da, am prins calabala, mă, băi, și ce vreme urâtă, mamă, și ce crap de aia nesimțiți. N-am prins în viața mea crap, cum am prins când am fost anul trecut. Și de-aia mi-am luat și lansete și ala, am prins, le-am testat, am prins cu ele calme. Băi, dacă prins crap de la, dar zici că îți rupe lanseta, aici nebun, am văzut în viața mea. Baltă cu pește. Să moară tanțetii dacă am prins vreodată așa. A prins și Andreea, baby. A prins Dea, a prins crap de aproape 3 kg. Să moară dacă nu 2 kg și ceva. What the fuck? Deci e nebunie. Abia aștept să mai mă duc. Tata și-o la barcă! Aha, forțini. Ai plecat, Mihai? Noapte bună, Mihai, să moară tanțetilii. Forțini. Nu o dai cu Dea, dacă nu l-a rupă crap, ești nebun? Dar nu să înduise lanseta, am zis că să rupe lanseta. Facă o filmare, mă, fratelo, când merg la pește. Îmi încarc bateria la cameră și fac o filmare să moară dacă nu spargem. Ca să vezi tu ce balte e acolo. Poate mergem împreună într-o zi. Mai încolo, la vară. Mă, după Boteni, poate mă găsesc cu șaripi acolo, dar cred că s-a certat cu... Cred că s-a certat cu patron sau ceva. Și a schimbat balta, am văzut. Cred că îl lăsa să dea gratis, avea vreo combinație și pe urmă nu l-a mai lăsat sau ceva de gen. Sau certat sau... Cine știe. Nu i-a convenit vizualizările la patron. Și a zis, băi nebun, trebuie să plătești de acum. Oh. Cine știe. Dar mie mi-a plăcut acolo. Da, o să mă duc aici prima dată la noi. Nu mă duc acolo cu plată. O să mă duc aici la noi, că avem și noi aici baltă ca lumea. Avem aici în sat lacul ăsta mare. E pește ca la balmă. E multă plătică aici. Și mai avem și pe canal și e ieftin și e pește ca la balamuc. Nu e pește așa de mare, dar o să mă duc aici la început ca să nu mă agit prea tare. Ștefan, ultima dată când m-am dus la pește, am lansat într-un copac. Și ce bătaie mi-am luat atunci. După n-am mai mers. O, dracu, că rup lanseta! Ce a zis? Jap, jap! Băi, aș face un mitică de 0 pe druid. On Motherlord. Da, nu cred că mai stau, că e târziu. Mai mă uit la un film, la ceva și gata. Mai stai, baby? Ia să mă duc eu în Zuldarim. Băiatul meu Ionuț joacă și el WoW, și Andrei. Și zice la Zuldarim. De acum înainte tot așa îi spun și eu, Zuldarim, să moară danțeta. N-azi nimica, m-am trezit cu stânga după cap și ud fleașcă. Mamă. E pe Savage. Eu m-aș fi amuzat. Eu sunt mai relaxat așa cu băieții mei, că... Așa, vreau să fie... Da, depinde, fiecare cu... Poate mă enervam și eu, mai știi? Nu știu, reacții. La cald. Ia să vedem. Hai să vedem, băieții. Ia, 426, mamă. A, nu, sunt începători așa cu ouă. Dar îi place să tancheze, să... Lui ăsta mai mare, lui Andrei, băiatul meu mai mare de 15 ani.
Îi place Hunter-ul și îi place la Hunter nu să joace cu el să rupă damage sau ceva. Îi place să prindă și a făcut Beastmaster și îi place să caute peturi. S-a dus odată, a căutat 2 ore un pet și când l-a găsit și-a dat seama că e mai mare decât el și nu poate să-i dea tame. S-a chinuit 2 ore să ajungă în zona aia, că acum dacă e level e 30 ceva. Și la 30 ceva merge cu mount-ul pe jos, cu alea, s-a chinuit să ajungă la el. Și când a ajuns acolo a văzut că e petul prea mare. A stat 2 ore de ea ca să ajungă la să caute petul. Și pe urmă era mai mare, care și n-a pus să-i dea tame. Ai. Ia să vedem. Sunt curios dacă mă ia cineva la level ăsta. Ia să scriem aici Mother. Motherlord Mythic 0. Ia uite, are nevoie de un tank. Băi, dacă vă ține să moară tanțeta, eu mă bag. Uite, le mai au nevoie de un tank, e 0. Să moară dacă nu mă bag. Vă ține să mă luați? Să moară dacă nu... Cred că zice, uite un tank de 400. M-au luat, frate! M-au luat. Băi, sunt mai pro decât ghirul meu, așa că iertați-mi item level-ul. Fii atent că mă duc pe urs, prima mea mitică ever! Motherlord 0 la 426 item level, dacă nu sparg drag. Am și eu mâncare la mine ceva? Nu cred. Moare, da, înțeleg. În Motherlord 0. A plecat healer. O, dracu de turbat, te-ai sperit. Unde? Te invit pe tine? Unde ești? Așa. Ia vezi, ai primit invite? Ce mi-ai dat? Ok, let's roll, baby. Nici nu mi-au damage, drac. Nici nu i-au damage, zic că nu am. Aha, e bine.
Dar nu-i problemă. N-am luat eu. Nu știu cine a făcut până. Hai să vedem cât de bun sunt. Dar să nu le dea fir. N-ai vreo idee de alea de fir. Șobolanul ăsta de Warlock. Eu n-am nevoie de fir, eu vreau să mă bag aici. Da. Deci să confirmă că e OP druidul. Zic că nu. 3 pack-uri la build score ăsta. Esențe am câte am? Una, da, am 3. Și nici nu mi-am dat toate cooldown-ul de atunci. Da, healer-ul a plecat. A zis, oh, trecu. Ce retardați. Cum trec? Cine? Și care vine în raid? Ia-o, frate, nu știe ce e la Deadly Boss Mod sau Big Wigs. A, știa de Deadly Boss, dar nu știa de Big Wigs. Păi de-aia nu n-au nicio treabă în raid-uri. Vor call-uri, vor... Dacă le iei pe astea două, nici nu mai ai nevoie de call-uri. Ți apare pe ecran tot ce trebuie să știi. Credem că a tras boss. A? N-a murit, băi. Nu.
Am și pe 2 la... Da, păi nici nu-mi dau toate cunlanurile mereu. Că n-am nevoie. Nu știu ce a fost în capul meu. S-o fi răzgândit, mamă. Ia uite, frate, ce mă gâdilă musca. Dacă nu cap în gură îi dau să moară tanțitili. Noapte bună, fratelo. Te pup. Mulțumesc, Urucai. Da, o să mai fac pe el așa când mai am timp și nu vreau să-l grăbesc pe ăsta. Că dacă îl grăbesc și ajung la maxim level, adică la maxim, dacă ajung și la asta, la gear mai mare așa, nu are niciun farmec. Vreau să pot să joc așa când am timp, câte un pic, nu vreau să-l grăbesc. Chiar nu vreau să-l grăbesc deloc ăsta. Sau să fie așa, chileanu. Pe chileanu să fie. Am și eu ceva heal, nu, mami? Și nici n-am spamat ăsta Frenzied. Dar dau heal, nu? Bun. Păi, prea șmecher un druid. Am mare. Chiar tu poți să iei gear pentru mine, nu? Nu ți-a dat, nu?
Beware. Ok. Gata? Stai că atrase. Tu? Am dat heal calm acum? Am dat când a fost gata aia, știi? Și mi-a dat gloves? Unde stă asta? A, tu! Mănânci. Da, îți bune pentru mine. Mersi, baby. Bă, când a venit șobolana asta? Că eu făceam și eu engineering acele așa.
Vezi că mi-am mai mult damage acum? Pentru că dau maul în loc de Iron Fur. Să dau damage mai mult, cum ar veni, știi? Dar tot nu scade mai jos de 80%. Dar când dau Iron Fur, mă ții mereu top. 100%. Ei, nu mă oferă. A, e pe mine. E bine că e pe mine. Mamă, dacă n-am la cooldown, o să moară tanțetul. Sunt maximă. N-are cu ce să-mi dea damage. Da, uite, a apărut și la sub mine. Sunt OP. Da, am luat și eu head, același. Altitude turban. Și de cât e a ta? Da. Da, am una mai bună. Sau poate are trițuri mai bune ea. Nu, față de ce am eu. Nu, are Iron Fur. Wow, cât de șmechere. Da, are trițuri mișto. Mamă, ce trițuri bune are. Față de asta ca l-am eu. Ia. Astea-s cam petarde, au. Și dacă readuni matematică, 2 cu 2 cu 6 și astea out. What the fuck? Best in slot e asta. E că îl folosesc pe ăla pentru trițurile alea, sunt prea bune. Layered main.
Că efectul se stachează. Să moară tanțetili. Salutări băieților, eram aici pe Forțini, mă uitam la niște talente acilișa. Ce faceți băieți? Noroc, sănătate. Bine, tu ce faci, Gheorghe, administratorul de la bloc?
Ia să mergem să schimbăm aici, că trebuie să schimb aici ceva. Pe ăsta sau pe chest? Pe chest. Că și așa nu ies cum să schimb acum. Să-mi iau asta. I foresee a mutually beneficial transaction. Eu am dat pe cap și trebuia să dau pe umeri. What the fuck? Hai că da. Am dat reforge pe ce nu trebuia. Shall we get down to business? Ce este? Mamă, cât de bun e asta să stachează, frate. Deci dacă ai pe toate trei, și că în PvP e super șmecher asta. 3000 armură și aproape 2000 și ceva mastery, what the fuck.
friend of the Grummels. Punches, lucky doos, and loot. May your feet find good trails. Ok, hai că e bombă, druidă. Zic că nu. N-ai treabă cu el. Amor, dacă nu tragi toată instanța. Ai da, mama mea. Cum se numește adonul de ți arată astea? Ce? Ce anume? Trăițurile? Se numește Azerite Power Weights, dacă nu mă înșel. Da. Azerite Power Weights. Uite, îi scrie aici. A, dar tu nu vezi. Hai că-ți scriu acum. E mișto că îți dă așa o notă. Câteodată poate tu vrei alt traits chiar dacă are notă mai mică, cum ar veni, punctaj mai mic. Pentru că vrei tu un anumit build în funcție de talente și chestii. Dar așa, dacă nu te interesează anumite traits-uri, poți să mergi după ele, așa că își face treaba bine. De exemplu, pe Demon Hunter, ca tank, eu aleg ceva care e clasat ca 0 puncte, dar mie îmi trebuie 3 de alea, că după ce mi expiră Fiery Brand după mob, mie îmi dă un shield mare. Și dacă am 3 alea, ajung să am un super shield parcă îmi dă 60 ceva de mii la fiecare. Ori 3 e aproape 190.000 shield. Și îmi convine. Dar ăla e un build anume cu traits-uri și atunci nu mai ții cont de ce spun de punctajul ăsta, dar până să ții cont sau așa e bun. E blană. E interesant. Am scris azerute. Azerite. Să moară Cibilan și Elvețian. Ia uite, broasca asta vrea să mă învețe să pui nebunul care ești. I'm ready, yes, I am. O trecu, mă înveți pe mine să merg cu bicicleta, când eu știu să merg cu trotineta. Nebunul care ești. First, a simple challenge. Guide low to the goal. Easy. Cu plăcere, Urukai. Right, hero? Now, can you guide low to the treasure and then to the goal without crossing the path he's taken? Băi, broască, când făceam eu de-astea, te încălțai cu fesul. Marci dracu de aici. Toki. Crede că mă fentează pe mine cu challenge-uri de-astea ușoare. Băi, Toki, tu știi cu cine vorbești, cu tactul. Tu te dai aici de broscar. Băi, nebunule. Ia. Sir, ma'am, băi, mi-mi zici ma'am, o dracu dați.
Ok, băieți. Păi, am făcut și eu primul meu dungeon. Asta că o să fac de 7 pe urmă. Ok, băieții, mulțumesc pentru prezență pe live. Aci, tai că avem o muscă, aci, tai cu minte, ia. Să moară tanțetilii, dacă n-am prins-o. Cap în gură, direct la muscă, să moară, dacă nu, le extermin. Mulțumesc pentru prezența Acili și pe live, pentru susținere, băieții. Și ne vedem data viitoare. Noapte bună, o zi superbă mâine, o dimineață frumoasă. Hai că am făcut eu și o prima mitică. Hai că nu mai știu să vorbesc, e târziu. Ia. Simi. Ia uite-l cum îl cheamă pe ăsta mic. Pe boroscarul ăsta mic, Simi. Hello. Ia cum faci. Ia uite-l. Unde fugi? Simi. Ok, băieți. Hashtag sunt viking, hashtag viking pe viață, hashtag luptăm ca viking și hashtag viking squad. V-am pupat, pune, spun aici și ne auzim mâine. Noapte bună, băieți. Peace out! Să moară țigla de pe casă.